sunt mai tare ca sabia lui Zoro și tu călare în barbegalul din Marlboro. Bine, Pitbull! Așa, domnul... Frățică! Așa, domnul Frățică, CV-ul dumneavoastră ne-a impresionat. Mulțumesc! Aveți 2 facultăți și un master în muzică și bune maniere? Pă naiba de muzică! Numai de bune maniere! De ce credeți că sunteți potrivit pentru jobul ăsta? Pentru că am fost campion pe sate la jobul ăsta, am abilități de lider și îs un foarte bun organizator. Dar un răspuns excelent! Sunteți angajat! Serios? Felicitări! Vă așteaptă o muncă grea, dar frumoasă. E o meserie de viitor. După un bowling și o bilă, hai la un hot dog cârnățilă. Ăsta-i hot dog cu cârnați, n-aveți voie să-l ratați. După un bowling... Bă, dar nu cumpără nimeni, mă. După un bowling și o bilă, hai la un hot dog cârnățilă. Ăsta-i hot dog cu cârnați, n-aveți voie să-l ratați. No, gata pentru azi. Hopa! Blesteme! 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 Da! Coptile, ce bine că ai sunat! Nu vă aud, nenea! De unde vorbiți? Din buzunar! Ce? De la grătar? Alo? Alo? Stai să pun pe speaker! Da! Alo! Blesteme! Alo! Ce faceți, nenea? Bă, coptile, dă-mi-l pe gușterul, repede! Bine! Repede, repede! Da, repede! Cât de repede? Mega, giga, ultra repede! Urgent! Haideți, vreți să vi-l dau acum? Bă, coptile, te sparg, bă! Bine, bine, stați că vi-l dau! Nu stau! Adică stau! Alo, ce faci, băi? Nu vii acasă? Băi, am rămas blocat în costumul de cârnățilă! În ce? Băi, nu-l mai pot scoate nici cum și nici nu pot umbla cu el! Și n-am cu ce să vin acasă! Haideți după mine cu trabantul! Când? Acum, la ora asta? Bineînțeles că acum, băi, ce vrei, să dorm în stradă? Ești nebun, mă, nu ești normal, mă. Bine, hai că venim. Dar repede! Da, da, repede, da, da. Hai, Charles! Fai, mă, am venit cât de repede am putut. Hai, mersi, bă, ce să zic? 12 ore! Ați venit cu racheta? Băi, dar ce-i cu costumul ăsta, domnul Hrăniță? Ha, ha, ha! Ce față de cârnaț are, ați observat? Băi, gata, gata! Vă ajutăm acum, nenea cârnii! Ăsta, frățică! Băi, încetați, băi! Ajutați-mă să ies din costumul ăsta, că nu mai pot! Bine, mă, hai să-l ajutăm pe Națăl. Cum mi-ai zis? Națăl, de la Cârnațăl. Băi, gata! Faceți ceva! Da, hai să-l băgăm în mașină. Sunt un băiat iubit de toți prietenii mei. Am fost promovat ca șoim al patriei. Am luat mașină bilă, sunt un inginer. Dar cu toate astea mă comport ca un miner.
măcar amuiești acasă. Bine, bine, dar cum ies eu din costumul ăsta că mă disperă? Am o idee! Ai, nu-mi place cum sună. Am învățat eu la școală Ai, numai prostii mă învață acolo. că în apă rece cauciucul se contractă. Și ce, vrei să arunci pe mine apă rece? Au, ce rece! No, unde se contractă, Einstein? Au, ce mă strânge? Știu eu, bă, tadam, umflăm costumul. Ha, cum să umfli costumul, bai, bol, îmi zâne cap? Da, mă, îl umflăm până pușcă și ai scăpat. Până pușcă? Da, păi cât poate rezista? Hop, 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 hop! Au! Bă, prindeți careva lumină, că nu văd nimic! Oh, bată-l Dumnezeu costum! Bă, am găsit. Asta-i. Ce? Știu cum te scot din costum. Da? Cum? Dic flexul! Bă, ungure, nu fi nebun, bă! Ține-ți-l. Ungure, să nu îndrăznești! E pentru binele tău, frățica. Nu! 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 Bă, frățică, vestea bună e că te-au avansat la serviciu. Yay! Nu o să mai fi națel. Să vezi ce vă dau eu ceaiul la tăți, numai să scap eu din gipsul ăsta! Exact! Numai să scăpați! Apropo, dar cum ies eu din gipsul ăsta? Stai că te rezolv. Felicitări și spor la treabă! Dacă vrei să fii beton, ia-ți acum un șampon! Dacă crezi că o ai prea mică, ia-ți șamponul de urzică! Bă, data aviatoare, ok? Ok!